Iubiți frați și surori, doamnelor și domnilor, cuvântul pe care îl voi citi în această seară aici în Biserica Emanuel, în această zi, înaintea dumneavoastră celor ce ne ascultați prin mijloace electronice sau radio sau internet, este în Cartea Proverbelor, capitolul 14 cu versetul 4. Proverbe 14 cu 4, am să citesc însă traducere nouă, traducerea Episcopului Bartolomeu Anania, traducerea din 2001. Deși este pus acolo textul clasic, eu am să citesc textul reformat. Și acest text spune în felul următor: unde nu sunt boi, ieslea e curată, dar unde sunt holde multe, acolo se arată tăria boului. Amin. Cuvântul Domnului n-ar trebui să înceteze să ne minuneze, pentru că este a lui Dumnezeu. Și tot ce vorbește Dumnezeu, tot ce spune El, este înțelepciune curată. Este dincolo de gândirea omenească. Este dincolo de ceea ce ar putea să spună orice om de sub soare. Când Dumnezeu vorbește, oamenii trebuie să se oprească, să asculte, să ia notă, să învețe. Trăim zilele din urmă. Suntem generația aceea peste care a venit ceea ce spune Sfânta Scriptură, sfârșitul veacurilor. Uitați-vă în texte ca acestea, 1 Corinteni 10 cu 11, 7 cu 29, Filipeni 4 cu 5, Evrei 10, 25 și 37, 1 Ioan 2 cu 18. Și în aceste vremuri din urmă, poporul lui Dumnezeu, biserica Domnului nostru Iisus Hristos, casa ta și casa mea, eu personal și tu personal, ar trebui să arătăm diferit. Ar trebui să avem o altă ținută înaintea lui Dumnezeu. În închinarea noastră, în interrelațiile noastre, în slujirea noastră, în implicarea noastră în lucrul lui Dumnezeu în aceste vremuri din urmă, ar trebui să se vadă o prezență mai glorioasă, mai mare a Domnului nostru Iisus Hristos, a Duhului Sfânt, a Tatălui Ceresc. Pasajul pe care l-am citit este un pasaj care vorbește timpului lui Solomon. Însă este un pasaj plin de adâncime spirituală. Și anume, Solomon vrea să spună următorul lucru. În timpul meu, recoltatul îl făceau oamenii. Recoltatul grâului, recoltatul cerealelor. După ce acest recoltat avea loc, trebuia treierat grâul, treierate cerealele, adică scoase boabele de acolo din spic. Și Solomon spune următorul lucru: scoaterea boabelor din spic se făcea cu ajutorul animalelor, cu ajutorul boilor. Boii erau puși să se învârte, să treacă peste snopi și niște dispozitive special făcute erau trase peste snopi aceștia, peste firele de grâu, de ovăz, de orz. Și apoi boabele erau culese și oamenii aveau ce să mănânce. Și acum Solomon face aplicația practică și spune următorul lucru. Unde nu sunt boi, ieslea și grajdul este curat, dar acolo nu este recoltă, acolo nu este grâu, acolo nu este binecuvântare. Dacă vedeți recoltă, pe de altă parte, în alt loc, dacă vedeți că cineva a prosperat, acest fapt se datorează puterii boilor. Aplicația practică este aceasta, frați și surori, doamnelor și domnilor.
Acolo unde nu se manifestă puterea Duhului Sfânt, acolo unde nu se manifestă puterea lui Iisus Hristos și acolo unde nu se manifestă puterea Tatălui Ceresc, ieslea sau biserica unde te hrănești spiritual, unde mănânci pâinea vieții, poate să arate frumos, curată, ordonată. Nu este neapărat o biserică rătăcită sau o biserică pierdută. Nu este neapărat vorba de slujitori căzuți din credință. Oameni frumoși, oameni cu minți, oameni decenți. Programe frumoase, artistice, bine puse la punct. Dar este o biserică săracă? Este o biserică fără prosperitate? Este o biserică fără manifestarea puterii lui Dumnezeu în mijlocul ei. Și ceea ce face ca biserica să prospere nu este efortul omenesc, nu este iscusința omenească, nu este pregătirea omenească, ci ceea ce face o biserică să prospere, o familie să prospere spiritual, un suflet să prospere spiritual, este prezența lui Dumnezeu, prezența lui Hristos, prezența Tatălui Ceresc în viața acestei biserici, în viața acestei familii, în viața acestui suflet. Unde nu sunt boi, ieslea este curată. Unde nu-i puterea bivolului și a boului, unde nu-i puterea lui Dumnezeu, este doar ordine omenească. Totul este aranjat. Și Doamne ferești să treci peste ce este aranjat. Doamne ferești să treci peste provincialismele noastre cu care ne-am învățat. Nu cumva să faci mes, dezordine în ieslea lui Dumnezeu, că ai probleme. Întrebarea lui Dumnezeu este aceasta: vrem să facă Dumnezeu o diferență cu noi și în noi? Atunci ne trebuie un pic de dezordine sfântă. Dezordine sfântă. Un mes sfânt, dacă vreți. Pentru că atunci când se coboară Dumnezeu, nu-i mai facem reguli. N-ați văzut dumneavoastră, cel puțin într-o biserică penticostală, dacă te-ai dus la stăruință, după botezul cu Duhul Sfânt, dacă s-a coborât puterea lui Dumnezeu în mijlocul acestei stăruințe, în casa aceasta, în biserica aceasta, în locul acesta unde se face stăruința, nu te mai deranjează că cineva strigă, nu te mai deranjează că cineva ridică mâna în sus, nu te mai deranjează că cineva fuge prin casa aceea sau prin biserica aceea, așa e? Că nu te deranjează mesul acela spiritual. Te bucur că s-a coborât Dumnezeu la lucru. Prea multe programe am făcut noi lui Dumnezeu și prea multă ordine, prea multe. Ieslea-i curată, ca să vorbesc în limbajul lui Solomon, fără să mă înțeleagă cineva greșit, că sunteți maturi acum și înțelegeți bine, grajdu poate arăta bine, biserica arată bine, ieslea de unde mâncăm noi pâinea vieții arată bine, curată, frumoasă, totul este rânduit bine. Unde-i puterea? Unde-i producția? Unde-i măreția lui Dumnezeu? Unde este slava Lui? Seara aceasta, frați și surori, doamnelor și domnilor, voi veni în fața dumneavoastră cu un mesaj pe care l-am intitulat Sărăcia ieslei curate. Sărăcia ieslei curate. Și acesta este și primul meu gând. Sărăcia ieslei curate. Nimeni să nu înțeleagă greșit cuvântul Domnului. Dumnezeu nu ne cere să fim oameni care să nu știm de rânduială. Dumnezeul nostru este Dumnezeul rânduieli. Cel puțin în această biserică la Emanuel mă cunoașteți foarte bine. Îmi place rânduiala, îmi place punctualitatea, îmi plac toate lucrurile în ordine. Dumnezeu nu ne cere să fim nesfinți, dimpotrivă, ne cere să fim sfinți, pentru că El este sfânt. Dar haidem să începem cu începutul. În primul rând, o clarificare biblică. Cuvântul Domnului spune, unde nu sunt boi. Dacă vă uitați cu mine în paginile Sfintelor Scripturi, boul, vițelul și bivolul în Scriptură sunt reprezentativ pentru jertfă. Exod 20:24. Putere, Psalmul 92:10.
Gloria sau tăria sfinților, Deuteronom 33:17, când spune, tu îmi dai tăria bivolului. Deci încă o dată, boul, vițelul și bivolul în biserică sunt reprezentativi pentru jertfă, putere și glorie. Da, bivolul și boul și vițelul au și conotații negative în Scriptură, dar prima lor întrebuințare în Biblie este una pozitivă, în jertfă și în putere. În jertfă și în putere. Și când Biblia vorbește despre aceste lucruri, nu vorbește ca să ne simțim noi incomozi, ci Biblia când vorbește despre aceste lucruri vrea să vorbească prezentându-L pe Domnul nostru Iisus Hristos în puterea de a se manifesta de-a lungul istoriei omenirii. Ia uitați-vă cu mine la câteva lucruri ca să putem să înțelegem. Ezechiel capitolul 1, citesc de la versetul 5. Tot în mijloc, înseamnă în mijlocul snopului de foc pe care l-a văzut el, în mijlocul tronului lui Dumnezeu, se mai vedeau patru făpturi vii, a căror înfățișare avea o semănare omenească. Fiecare din ele aveau patru fețe. Cât despre chipul fețelor lor, era așa. Înainte toate aveau față de om. La dreapta lor toate aveau câte o față de leu. La stânga lor toate patru aveau câte o față de bou sau vițel. Iar înapoi toate aveau câte o față de vultur. În Apocalipsa, capitolul 4, versetele 6 la 7, cuvântul Domnului spune așa. În fața scaunului de domnie mai este un fel de mare de sticlă, asemenea cu cristalul. În mijlocul scaunului de domnie și împrejurul scaunului de domnie stau patru făpturi vii, pline cu ochi pe dinainte și pe dinapoi. Cea din tâi făptură vie seamănă cu un leu, a doua seamănă cu un vițel, a treia are față de om și a patra seamănă cu un vultur care zboară. Făpturile acestei vii de lângă tronul lui Dumnezeu sunt heruvimii și serafimii. Dar în aceste făpturi vii, frați și surori, Doamnelor și Domnilor, s-a imprimat chipul lui Iisus Hristos. Atât de puternic, încât când Ezechiel și când Ioan s-au uitat la aceste făpturi, la acest heruvim, la acest serafim, au văzut în chipul acestor heruvim cele patru imagini ale Mântuitorului Iisus Hristos. Prima, leul, este puterea regală a Mântuitorului Iisus Hristos. A doua, este bou, este tăria Mântuitorului Iisus Hristos. A treia, chip de om, este spiritualitatea lui Iisus Hristos. În lumea creată, în lumea noastră, în lumea omului și a animalelor, singurul care are duh și suflet este omul și omul are spiritualitate. Și apoi, de asemenea, vulturul însemnează acțiunea rapidă, înălțimea Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Dacă vă uitați în Evanghelie împreună cu mine, cred că vă aduceți aminte ce ți-a studiat mai îndeaproape la lucrurile acestea. Când Matei și-a prezentat Evanghelia sa, l-a prezentat pe Iisus Hristos ca și rege, leul din Iuda. Și de aceea prima întrebare care este în Evanghelie după Matei este aceasta. Unde este împăratul de curând născut? Leul este regele. Când Marcu și-a prezentat Evanghelia lui, l-a prezentat pe Domnul Iisus Hristos ca rob. Ca rob, eu n-am venit să mi se slujească, ci am venit să slujesc, spune el. Este robul, este clipul acela de vițel sau de bou. Când Luca a prezentat Evanghelia Domnului nostru Iisus Hristos, el a prezentat pe Iisus Hristos în iesle, pe om, clipul de om. Pentru că el a venit și îl prezintă până la Adam. El este ultimul Adam, cel care a venit să facă rânduială între noi oamenii. Iar când Ioan îl prezintă pe Domnul nostru Iisus Hristos, îl prezintă ca pe un vultur. La început era cuvântul. Dumnezeul nostru, Mântuitorul nostru, Iisus Hristos, este din totdeauna. A fost din totdeauna și va rămâne din totdeauna. Și acum, aplicația practică este aceasta. Este Iisus în biserica noastră? Este Iisus în viața ta? Este Duhul Sfânt în viața noastră? Și în biserica noastră? Este Duhul Sfânt în casa ta și în viața ta? Este Tatăl Ceresc în viața noastră? Este în biserica noastră? Este în casa ta și este în viața ta? Frați și surori, doamnelor și domnilor, repet, unde este Iisus, unde este Duhul Sfânt, unde este Tatăl Ceresc, acolo trebuie să fie productivitate, acolo trebuie să fie măreție. Poate ieslea nu arată așa de ordonată ca și atunci când este goală, poate biserica este mai gălăgioasă, poate biserica este mai agitată în sensul în care oamenii gândesc, unde este Dumnezeu, acolo e manifestare divină, acolo e manifestare divină.
Trecem peste artistic, trecem peste organizare omenească, trecem peste practici omenești, trecem peste provincialisme omenești, trecem peste obiceiuri pe care le-am adus fiecare de unde am venit și îl lăsăm pe Dumnezeu să fie Dumnezeu. Îl lăsăm pe Hristos să fie Hristos și pe Duhul Sfânt să fie Duhul Sfânt. Și nu-i facem program și nu-i spunem cum să vorbească. Nu tânjiți după astfel de programe în Biserica lui Dumnezeu? Să nu-i spunem noi, Domnul, ce să facă, ci să facem noi ce ne spune Dumnezeu? Să nu-i facem noi program și pătrățea lui Dumnezeu, ci să facă El ce vrea cu biserica Lui, cu casa Lui, cu familia ta, cu familia mea, cu tine, cu mine? Unde nu sunt boi, iesle este curată. Unde nu este Dumnezeu, unde nu este Hristos în control, s-ar putea să arăți bine, s-ar putea să te scoli dimineața și să faci o rugăciune și să ți se pare, vai ce spiritual somn. S-ar putea să vii o dată pe săptămână la biserică, ori s-ar putea să vii o dată pe lună, ori s-ar putea să vii o dată pe an și să zici despre tine, vai ce Hristos, ce creștin frumos sunt, toată lumea mă place, toată lumea mă dorește, se bucură când mă vede. Ia lasă-L pe Domnul Iisus Hristos să fie Domn în viața ta. Și vei vedea că ești diferit. Vei vedea că te rogi diferit. Vei vedea că vorbești diferit. Vei vedea că plângi diferit. Vei vedea că faci fapte bune diferit. Vei vedea că te duci diferit unde te duci. Vei vedea că umbli diferit. Îți va arăta casa diferită. Relațiile diferite. Familia diferită. Nu vei mai fi în sărăcia în care ești. Pentru că Dumnezeu va fi Domn în viața ta. Va fi Domn în casa ta. Va fi Domn în familia ta. Semnele sărăciei de la ieslea curată. Care sunt aceste semne? Care sunt? Pentru că unde nu sunt boi, spune, ieslea este curată. Sigur că e curată. Dacă nu-i cine să facă dezordine acolo, nu? Să miște fânul, să miște paiele. Uitați care sunt semnele. În bisericile, în familiile și în viața personală unde este curată. Repet, nu spun că ești lepădat de Domnul, ascultați bine Evanghelia. Nu spun că te-a uitat Domnul, nu. Nu spun că nu ești al lui Dumnezeu, nu. Nu spun că nu ești lucrătorul lui Dumnezeu, nu. Ci spun că e sărăcie cu tine, cu mine, cu noi, cu casele noastre. Și semnele sărăciei spirituale, semnele unei iesle sărace, chiar dacă arată ea curată, bine pusă la punct, ce biserică frumoasă, toate sunt la loc, toate sunt în rânduială, toate. Acolo unde este sărăcie, frați și surori, doamnelor și domnilor, acolo nu este rugăciune multă. Acolo unde este sărăcie, nu este zeciuială. Acolo unde este sărăcie, nu este milostenie multă. Acolo unde este sărăcie, sunt programe mici și nimeni nu-și permite să facă programe mari. Acolo unde este sărăcie, implementăm lucruri care ne plac nouă și care ne convin nouă. Dar dacă vrem să fie bogăție, implementăm ce-i place lui Dumnezeu. Implementăm ce-i place lui Dumnezeu. Uite-te în viața ta. Cât de ușor îți este să asculți de cuvântul Domnului? Atunci îți vedea seama cât de săracă ți este ieslea sau cât de bogată. Uite-te în viața ta, în familia ta. Cât de ușor îți este să aduci zecioara la casa Domnului? Așa e cum mâncă păstorii și nu trebuie să o aduci. Se vede sărăcia ieslei tale. Uite-te în viața ta. Cât de ușor îți este să sponsorezi pe cineva? Un sărac, un necăjit, un evanghelist. Cât de ușor? Sărăcie. Și iarăși sărăcie. Și avem o mie de scuze. Eu aș face, eu aș aduce, eu m-aș implica, eu m-aș duce. Dar știu eu? Asta este vorba. Dar știu eu unde se duce, ce se face, cum se face? Vorbele acestea, dragul meu, indiferent cine ești, și indiferent cât te deranjează să auzi așa ceva, indiferent cât de mult vă deranjează la internet, vorbe de felul acesta, la nivel personal, la nivel de familie și la nivel de biserică locală, vorbesc despre sărăcia de la ieslea curată. Despre sărăcia de la ieslea curată. Haidem la post și la rugăciune! Iară! Haidem la rugăciune! Iară! Haidem la studiu biblic! Iară! Haidem la casa Domnului! Iară! Și am vrea să fim oamenii aceia plini de puterea lui Dumnezeu, nu? Atunci când ne rugăm Dumnezeu să ne asculte. Atunci când strigăm către Dumnezeu, Dumnezeu să se îndure de noi. Frașii, surori, doamnelor și domnilor, Dumnezeu nu s-a schimbat.
Puterea Lui este aceeași. Și Dumnezeu este gata să lucreze cu tine, cu mine, cu biserica noastră, cu biserica în care tu te închini. Haideți să vedem în al doilea rând, cum putem scăpa de sărăcia aceasta, de la ieslea curată. Și să ne uităm într-un gând pe care l-am intitulat Imprimați Divin. Făpturile acestea pe care le-ați văzut și le-am văzut lângă tronul lui Dumnezeu, din cuvântul Sfintelor Scripturi, heruvimi și serafimi, au chipul lor, au fața lor, dar când s-au uitat la ele, le-au văzut cu chip de leu, cu chip de bou, cu chip de om, cu chip de vultur. Când Moise a coborât de pe munte unde s-a întâlnit cu Dumnezeu, cum era fața lui? Cum era? Strălucea. Pentru că strălucea Dumnezeu pe fața lui Moise. Moise a coborât cu chipul lui Dumnezeu pe el, cu gloria lui Dumnezeu pe el. Și oamenii s-au speriat, oamenii s-au temut. Hai să ne uităm la sfințenie și la curăția noastră. Dumnezeu ne-a dat înțelepciune. În biserica aceasta am spus mereu, s-a spus mereu și se spune mereu. Dumnezeu așteaptă de la noi să fim oameni cu decență și cu respect pentru Domnul. Îmbrăcămintea noastră să fie o îmbrăcăminte decentă. Umblarea noastră să fie o umblare decentă. Slujirea noastră să fie o slujire decentă. Trăirea noastră să fie o trăire decentă. Însă dincolo de ceea ce văd ochii, frați și surori, doamnelor și domnilor, lucru pe care îl așteaptă Dumnezeu pentru ca să nu mai fie sărăcie în viața noastră spirituală, la ieslea noastră, în casa noastră, în biserica Emanuel, ori în viața ta, în familia ta, în biserica în care te închini, lucru pe care îl așteaptă Dumnezeu, hai să ne uităm la relațiile dintre noi. Cine controlează relațiile dintre tine și semenul tău? Și de ce? Le controlează Dumnezeu? Le controlează Dumnezeu? Dacă le controlează Dumnezeu, ar trebui să arate diferit. Haideți să ne uităm la relațiile dintre biserici și să facem aplicație practică. Și nimeni să nu înțeleagă că în biserică vorbim despre alte biserici. Este Convenția Tinerilor pe Coasta de Vest, aici în Statele Unite. Vreau să mă adresez bisericilor care s-au hotărât, bisericile din Phoenix, Arizona, except în Biserica Fratelui Marinel, Mesaroș, bisericile din surori de aici, din zona noastră, bisericii din Sacramento, bisericii din Seattle. Hai să întrebăm în numele Domnului aceste biserici, unde este bogăția lor spirituală? Unde este bogăția lor spirituală? Când cineva caută și rupe relațiile frățești și relațiile bisericești, să nu spună nimănui că este condus de Duhul Domnului. Să nu spună nimănui lucrul acesta. Așa de direct, frate Gog, așa de direct, pentru că la oameni trebuie să le vorbești direct de multe ori. Dacă nu le vorbești direct, spune că nu știi să gândești. Este sărăcie la ieslea lor. Pentru că nu știu să vorbească altceva decât de lucruri pământești, despre lucruri firești. Însă dacă ar fi plin de Duhul Domnului, ar veni în mijlocul nostru și ne-ar influența și pe noi. Ar veni lângă tine și ar influența și pe tine să te apropii de Domnul, să plângi înaintea Domnului, să cazi înaintea Domnului, să cauți fața Domnului, să cauți slujirea lui Dumnezeu. Dar sunt niște piperniciți spiritual care se ascund după o inteligență de-a dreptul copilărească, lipsită de inspirație divină. Mă rog Domnului pentru ei să nu le țină Domnul în socoteală atitudinea și poziția lor. Bogăția spirituală se vede când poți să ai relații, când poți să te închini cu frații tăi în Domnul. Pentru că, frați și surori, doamnelor și domnilor, dacă aici pe pământ ne putem ruga cu frații noștri, cu semenii noștri, cu bisericile surori, pline de Duhul Sfânt, credeți că ne vom putea ruga în rai? Haideți să gândim puțin. Sărăcie la multe iesle. Sărăcie la multe iesle. Și e prea mare sărăcia aceasta. E prea mare. Relațiile cu frații, relațiile cu bisericile, relații negative, atitudini negative. Însă, preocuparea ta
Și preocuparea mea, preocuparea noastră, frați și surori, doamnelor și domnilor, trebuie să fie preocuparea lui Iisus Hristos. Tu și cu mine trebuie să fim imprimați divin. Ar trebui să avem chip de leu. Ținuta noastră să fie o ținută regală. Umblarea noastră, o umblare regală. Faptele noastre, fapte regale. Când Gedeon a prins pe doi împărați cu care s-a războit în vremea lui, cu madianiții, pe Zebah și Țalmuna, vă aduceți aminte? I-a prins, s-a uitat la ei și Gedeon i-a întrebat: cum au fost cei doi sau oamenii pe care i-ați omorât la Tabor? Și Zebah și Țalmuna, doi împărați păgâni, s-au uitat la Gedeon și a spus: erau ca tine, aveau în ei chip de împărat. Biserica lui Dumnezeu, eu și cu tine, casa mea și casa ta, bisericile în care ne închinăm lui Dumnezeu, noi care spunem că suntem plini de Duhul lui Dumnezeu, trebuie să arate împărătesc. Trebuie să arate împărătesc. Ieslea noastră, casa noastră, viața noastră, umblarea noastră trebuie să aibă demnitate împărătească. Chip de leu. Trebuie să aibă pe de altă parte un chip de om. Preocuparea noastră trebuie să fie o preocupare de câștigarea semenului, de apropierea semenului, nu de îndepărtarea semenului. Frați și surori, la ieslea lui Dumnezeu, dragostea lui Dumnezeu ne adună, nu ne împrăștie. M-ați auzit? Dragostea lui ne adună, nu ne împrăștie. Frați și surori din celelalte biserici, surori, dragostea lui Dumnezeu ne adună, nu ne împrăștie tinerii. Ne strânge la oaltă. Ne strânge la oaltă. Trebuie să avem chip de vițel, chipul acela de bou, adică să știm să ne purtăm sarcinile unii altora. Nu să ne facem sarcină unii la alții, cum spunea pe vremea comuniștilor în România, nu? I-au arestat pe frații noștri, și nu sunt glume, au fost întâmplări reale, tatăl meu a fost arestat, mama, amândoi au fost condamnați, tata a făcut pușcărie din cauza credinței, pe mama au condamnat-o acasă să-și facă pedeapsa. L-au prins și pe acest frate care era ungur, nu știa să vorbească bine românește. Una din probele care le făcea cu ei punea să-și facă cruce. Și a zis: băi, fă-ți cruce, că de nu te bat milițianul, că te credinciosul nostru. La care el a zis: știi ce? Eu nu face cruce. Cruce face dumneata, eu nu mă duce crucea. Chip de vițel, chip de bou, nu sună prea încurajator, așa-i? Nu sună încurajator. Trebuie să știm să ne purtăm sarcinile unii altora. Să ne purtăm poverile unii altora. Să avem această imprimare în noi. Chip de vulturi, frați și surori, doamnelor și domnilor. Că atunci ieslea va fi nu numai curată, va fi plină de puterea lui Dumnezeu. Aspirațiile tale și aspirațiile mele să fie sus. Dacă aspirația mea nu este numai la interesul meu, numai la interesul casei mele, numai la interesul familiei mele, numai la interesul grupului pe care îl reprezint, numai la interesul organizației din care fac parte, dacă aceasta este aspirația mea, este vai de mine. Dar dacă aspirația mea este Hristos în noi, speranța gloriei, dacă aspirația mea este ca Dumnezeu să fie mare în mijlocul nostru, mare în casa mea, mare în viața mea, mare în mine, puterea Duhului Sfânt să fie mare în mine, atunci n-am să fac probleme la frați, am să mă plec să le duc poverile, am să mă duc să-i strâng la oaltă, am să mă rog pentru ei, am să mijlocesc pentru ei, pentru că vreau să fiu omul de care se folosește Dumnezeu. Și într-o zi, ca și în dreptul lui Moise și ca și în dreptul profetului, de exemplu, al lui Ilie, când s-a coborât Moise de acolo cu strălucirea, când Ilie a demonstrat prezența lui Dumnezeu în viața lui, aduceți-vă aminte că a venit o zi când Ilie a fost luat la cer. Și este o zi când tu și eu nu vom fi între frați, nu vom fi în grupul respectiv, nu vom fi în grupul respectiv. Dar în ziua aceea, uitați ce trebuie să se întrebe, pentru că ieslea să arate diferită, biserica să arate diferită, viața ta să arate diferită, mărturia ta să arate diferit. Când Elisei a luat mantaua pe care a aruncat-o Ilie, s-a dus la Iordan, și acum vreau să vă provoc. Ce a întrebat Elisei când a ajuns la Iordan și a luat mantaua în mână? Ce a întrebat? Unde este acum prorocul lui Dumnezeu? Unde-i Dumnezeul prorocului? Unde acum Dumnezeul lui Ilie?
Dacă vrei să se vadă bogăție în dreptul tău, dragul meu, nu fariseismul, nu fă țărnicia pe care o predici. Așa trebuie să influențezi pe frați și pe surori și pe semenii tăi, încât într-o zi cei din jurul tău să zică: să vedem acum cât de mare-i Dumnezeul lui Lazar. Nu Lazar, nu unde este păstorul Domnului, cum este Domnul păstorului. Nu unde este prorocul Domnului, cum este Domnul prorocului. Nu unde este cântărețul Domnului, ci unde este Domnul cântărețului. Atunci, dragul meu, ieslea nu o să arate ea prea ordonat, nu că Dumnezeu este dezordonat, dar știți ce se întâmplă? Când Dumnezeu se coboară, lucrurile arată diferit. Deci, haideți să vedem în al treilea rând, ca să nu mai fie sărăcie la ieslea noastră, la ieslea curată. Ca să nu mai fie sărăcie în viața ta, în casa ta, în biserica Emanuel, în biserica în care te închini, în cercul tău, în grupul de tineri, oriunde-i fi. Trebuiește controlul Domnului. Și controlul Domnului face toată diferența. Intrați pe internet și căutați ce vă spun acum. Cea mai mare biserică din Filipine are peste 25.000 de membri la ora aceasta și este într-o creștere vertiginoasă. Până în anul 1986, lucrarea Domnului în Filipine a stagnat. Apoi, în această perioadă de timp, țara a fost bântuită și lovită de vrăjitori. Unul mai mare decât altul, cum este România la ora actuală și cum sunt show-urile paranormale în Statele Unite. Mai degrabă se duc și întreabă pe clarvăzător și pe mediums, cum le spune aici, decât să se roage Domnului. Mai degrabă, de la președinte și până la omul de rând. Mai degrabă. Și apoi se miră că țara ajunge în paragină. România, pe toate vrăjitoarele le duc la televiziune și la toate show-urile, cu președintele și cu prim-ministru. Și încă atât de, să mă scuze prietenii mei români, atât de idioți, încât într-o zi, la sfatul unei vrăjitoare, aproape că tot guvernul s-a îmbrăcat în culoare violete, ca așa le-a spus vrăjitoarele. Să nu se lege, nu știu ce e, e legați de binele, săraci. Legați de binele. Filipine, o manifestare puternică de vrăjitorie. Cea mai celebră dintre vrăjitoare se numea Clarita Villanueva. Dacă intrați pe internet, Clarita Villanueva găsiți. Cea mai puternică vrăjitoare. Dar știți că diavolul este mincinos, el nu poate să fie altcumva. După ce această vrăjitoare a demonstrat mari puteri demonice în fața oamenilor, diavolul a început să o abuzeze pe ea. Și era o abuzare atât de evidentă, atât de evidentă, încât autoritățile din Filipine au trebuit să o închidă. Ca pe cel din Gadara. Pentru că în fiecare zi, la o anumită oră, demonul cel mai mare care stăpânea pe această femeie venea la ea și în văzul tuturor, a reporterilor, filmând, nu vedeau nimic, dar se vedea pe ea cum era mușcată și începea să-i curgă sângele, cum era zgâriată, cum îi se ducea părul în cap și cum era trântită de pământ. Și trebuia închisă sub gratii de fier. A fost groaza din Filipine. În 1986, un păstor american cu numele Lester Sumrall a venit în această zonă și a zis: ce se întâmplă aici? Și a zis: uite ce se întâmplă aici. Și Lester Sumrall a spus: am să mă rog Domnului o săptămână și să postesc înaintea Domnului. După o săptămână, Domnul i-a vorbit și a spus: du-te acum și scoate demonul. S-a dus și în fața autorităților, a televiziunii, a radioului, a reporterilor, s-a rugat Domnului care are toată puterea în cer și pe pământ, aceluia care a spus prin cuvântul său: iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. Și atunci când era chinuită cel mai puternic Clarita Villanueva, Lester Sumrall a poruncit demonului și demonul să o părăsească, a fost eliberată glorios. Puterea Domnului s-a coborât peste această femeie și de atunci problema este
cum să mai mărească biserica ca să se umple de, să se poată să acomodeze pe cei ce vin și să pocăiesc. Pentru că știți cum, știți, frați și surori, doamnelor și domnilor, atunci când se coboară puterea Boului, puterea lui Hristos, puterea Duhului Sfânt și puterea Tatălui Ceresc, când se coboară puterea Duhului Sfânt, nu te mai deranjează dezordinea. Băi, la voi se roagă tare și este tare deranjant. O, m-aș bucura să se roage biserica aceasta să se cadă tavanul de pe el. Nu m-ar deranja. Nu s-ar întâmpla nimic. Nu s-ar întâmpla nimic. La voi să ridică mâinile prea sus. Aș vrea să ne ridicăm și noi, să tot trecem. Când coboară Domnul, când coboară puterea Lui, nu-i faci tu ordine lui Dumnezeu. Îl lasă să manifeste, îl lasă să vorbească, îl asculți cu ureche tăiată împrejur de Duhul Domnului și nu cu ambiție. A vorbit la împotriva mea, mi-a vorbit mie. Ți-a vorbit Dumnezeu și mi-a vorbit să ne pocăim. Și să ne întoarcem la El. Pentru că acolo unde este atingerea Domnului, acolo e schimbarea, acolo e diferența. Așa cum se cânta, acolo unde e Duhul Sfânt, acolo e mângâiere, acolo e putere, acolo e unitate, acolo e viață. Sau, în anul 1977, intrați pe internet și verificați, vă spun acum, în 1977, în orașul Kansas City, aici în Statele Unite, în luna iulie, a avut loc prima conferință a reînnoirii carismatice. Deci, oameni botezați cu Duhul Sfânt din alte denominații, nu numai din bisericile penticostale. Au participat 59.000 de oameni pe stadionul din Kansas City. Revista social-politică Times a fost acolo ca să vadă ce se întâmplă și ce vă spun eu este din Times, nu este dintr-un calendar creștin. Lideri penticostali, spun ei, și carismatici de pretutindeni au participat la această conferință, precum Thomas Zimmerman de la Assemblies of God, primatul Bisericii Romano-Catolice din Belgia, cardinalul Leon Suenens, arhiepiscopul anglican al Africii de Sud, Bill Burnett, păstorul luteran american Larry Christensen din San Pedro, California. Și auzați ce spune revista Times. În zilele acelea s-a ridicat Larry Christensen, luteran, nu un penticostal, un luteran plin de Duhul Domnului, și a făcut următoarea profeție. Apăsarea și nedreptatea rasială din Africa de Sud va înceta miraculos și fără vărsare de sânge. Un lider alb și unul african vor da mâna în scurtă vreme, zice Domnul, pentru că Iisus îi va aduce împreună, iar națiunea aceasta sud-africană va fi vindecată fără război rasial. Să faci o astfel de afirmație în plin apartheid este de-a dreptul obraznic. Și revista Time spune, să vedem ce se întâmplă la ceea ce vorbesc carismaticii. 17 ani mai târziu, în anul 1994, președintele alb al Africii de Sud, F.W. de Klerk, l-a amnestiat pe Nelson Mandela, au dat mâna împreună și Africa de Sud este cea mai puternică națiune africană și mai civilizată din Africa. Pentru că Domnul a vorbit. Când gura Domnului vorbește, ies le arată diferit. Ies le arată diferit. Manifestarea lui Dumnezeu e diferită. Puterea lui Dumnezeu este diferită. Iisus în casă înseamnă sfârșitul obișnuitului, dragul meu. Iisus în casă înseamnă sfârșitul obișnuitului. Când Domnul coboară, cum am spus, va fi un mes spiritual, o dezordine sfântă, dacă vreți. Și nu cred că este incorrect să spun lucrul acesta. Auziți ce spune? Când Domnul a luat, când oamenii au luat acoperișul de pe casa, de cum spune Marcu în capitolul 2, unde era Iisus Hristos, îndată slăbonogul s-a sculat și a ridicat patul și a ieșit afară în fața tuturor. Așa că toți au rămas uimiți și slăveau pe Dumnezeu și ziceau, niciodată n-am văzut așa ceva. Când El vine, o să fie un pic de deranj. Se ia acoperișul de deasupra noastră și o să fim văzuți așa cum suntem. Când Domnul ia acoperișul de deasupra noastră, nu mai putem să fim vicleni, nu mai putem să fim fățarnici, nu mai putem să fim farisei, pentru că Dumnezeu ne arată așa cum suntem. Dar când El îți ia acoperișul, ți-l ia ca să te pocăiești, să te schimbi, să mă pocăiesc, să mă transform și să-L ascult pe Domnul. Și atunci manifestarea Lui este o manifestare care depășește obișnuitul, depășește status quo-ul. S-ar putea să deranjeze.
planurile tale, businessurile tale. Și ați văzut că în Gadara i-a deranjat. Au ținut mai mult la business decât la, cât la puterea lui Dumnezeu, decât la puterea lui Iisus Hristos. N-a putut să facă nicio minune acolo în Nazaret. Doar și-a pus mâinile peste câțiva bolnavi, i-a vis și i-a vindecat. Și se mira de necredința lor. Iisus se mira de necredința lor, în loc să ne mirăm noi de puterea lui Iisus în mijlocul nostru. Frați și surori, doamnelor și domnilor, este mare bogăție în grajdul în care sunt boi. Vorbesc omenește cum a vorbit Solomon. În biserica unde este Iisus Hristos, în biserica unde este Duhul Domnului, știți care este bogăția? Acolo este manifestarea prezenței lui Dumnezeu. Acolo este manifestarea prezenței împărăției lui Dumnezeu. Și vreți să vă aduc aminte ce însemnează împărăția lui Dumnezeu? Împărăția lui Dumnezeu însemnează neprihănire. Roman 14 cu 17b. Pace. Roman 14 cu 17c. Bucurie în Duhul Sfânt. Roman 14 cu 17f. Mântuire. Ioan 3 cu 5. Vindecare divină. Matei 10 cu 7 la 8. Autoritatea asupra demonilor. Matei 11 cu 28. Duhul Sfânt și putere spirituală. 1 Corinteni 4 cu 20. Facerea voiei lui Dumnezeu. Luca 9 cu 23. Și când se întâmplă lucrurile acestea, s-ar putea să vezi biserica poate mai dezordonat din punctul tău de vedere. Așa cum deseori, când mă duc la ușă și uneori sunt singur, este câte un frate care ne vizitează și vine din altă parte și nu sunt critic la aceasta, dar vreau să le aduc aminte. Deci a fost, e frumos la dumneavoastră, frate Go, frumos. Prea tare se cântă, prea tare se rogă. Câteodată vorbiți prea tare. Bun. Aș vrea să avem o iesle diferită aici. O iesle diferită. Unde să fie bogăție. Autoritatea asupra demonilor. Unde să fie neprihănire. Unde să fie bucurie în Duhul Sfânt. Și când te bucuri în Duhul Sfânt, nu te deranjează cât de tare te rogi și cât de tare plângi. Nu este așa? Când te cercetează Domnul. Nu pleci urechea la cel de lângă tine, ci ți-o deschizi la Hristos care îți vorbește și îți arată bunătatea Lui. Și apoi în fratele tău și în semenul tău nu vezi o piedică, nu vezi o povară, vezi un suflet pentru care a murit Hristos și pe care vrea să-L duci în împărăția lui Dumnezeu. Să crească, să mânce de la ieslea Lui și să se îmbogățească spiritual, să crească spiritual. Timpurile sunt pe sfârșite. Biserica Domnului trebuie să fie o biserică plină de putere. Mă adresez deopotrivă celor în vârstă, părinților, și mă adresez tinerilor. S-ar putea să ne placă numai programele pe care le facem noi. Ținuta artistică. Totul controlat. S-ar putea să ne placă. Ia uitați-vă la ceas. Este 8 fără 3 minute. Și dacă am trecut 5 minute peste 8, avem câțiva așa de entuziaști care mi-arată ceasul. Asta înseamnă sărăcie. Asta înseamnă disrespect pentru Domnul. Asta înseamnă că Iisus nu este în controlul vieții tale, nici Duhul Domnului. Dă-mi voie să spun, când ești real în prezența lui Dumnezeu, n-ai vrea să te mai duci. Nu ai vrea să te mai duci. De-ai ști ce înseamnă să stai în prezența Lui. De-ai ști ce înseamnă să-ți vorbească Domnul. De-ai ști ce înseamnă să se coboare El peste tine și să-ți ridice El sufletul. Nu te-ai uitat la ceas. Te-ai uitat la Domnul.
Ai spus, mai vorbește, Doamne. Mai vorbește, Doamne. Nu mă grăbesc. Nu vreau să mă duc din prezența Ta. Vreau să stau lângă Tine. Vreau să stau lângă Tine. Sărăcie la ieslele noastre. Pentru că îi facem noi lui Dumnezeu program și nu lăsăm să ne facă El viața frumoasă. Dar este timp de schimbare, fraților. Este timp de transformare. Este timp să lăsăm pe Domnul să vorbească și să ne transforme viețile. Prea ne-am obișnuit să avem noi grijă de iesle. Este ieslea lui Dumnezeu. Lasă să aibă El grijă de ea. Și apoi ce pune El în ieslea Lui? Business-ul Lui. Lui business-ul meu și nu-i business-ul tău. Ne iubește așa de mult și nu vrea să renunțe la noi. Nici la tine, nici la mine. Dorința Lui este ca să te obișnuiești cu El așa de mult încât să spui, vino Doamne Iisuse și vino mai degrabă, că vreau să fiu tot timpul cu Tine și tot timpul lângă Tine, tot timpul în prezența Ta. Întrebarea mea este aceasta: cum arată ieslea ta? Poate frumos, ordonat. Repetă încă o dată: iesle frumoasă și curată nu însemnează că cineva este lepădat de Domnul. Nu. Nu asta spune Evanghelia, nu asta spun eu. Dar să mergi tot pipernicit, tot pipernicit, nu-i viață. Oare nu trebuie să meargă Sfinții Domnului din putere în putere, din credință în credință, din experiență în experiență, din bucurie în bucurie, din mărturie în mărturie? Oare nu aceasta este chemarea noastră? Oare nu aceasta vrea să facă Dumnezeu cu biserica Sa? Să întoarcă lumea aceasta pe dos? Să întoarcă viața ta pe dos? Viața mea pe dos? Biserica pe dos? Să lăsăm pe Duhul Sfânt să lucreze. Să lăsăm boi în grajdă. Să lăsăm pe Iisus în biserică, Domn. Să lăsăm puterea Lui regală să se manifeste între noi. Și poți să o faci începând cu tine, cu casa ta. Și apoi o facem colectiv în biserica Sa.